Bună dimineața și bun găsit la interviurile Pagina de Media. Discutăm astăzi, într-o dimineață, despre etică, despre reguli, despre online. Da, sper că ora este bună pentru astfel de discuții, pentru că l-am invitat pe Dragoș Stanca. Bună dimineața, Dragoș Stanca! Bună dimineața, Petrișor! Salut celor care sunt pe aici azi! Înainte de a începe, știți, regula, share către prietenii voștri pe Facebook, pentru că vom discuta despre un online mai curat, nu întâmplător. Deci și acum puteți da share și tu, Dragoș, poți da share către prietenii tăi. Când nu stricăm cadrul aici? Bine, uite, o să fac nu, asta. Nu stricăm cadrul deloc. Eu o să zic de ce l-am invitat pe Dragoș Stanca. Dragoș Stanca a fost reales la Albratului Congres, este la al doilea mandat de președinte al Brat și este un mandat special, pentru că Dragoș Stanca a venit cu un proiect care sună așa destul de pompos pentru publicitate responsabilă în media. Mă rog, pe scurt, este un proiect despre un online mai curat. Am mai vorbit noi la interviuri aici cu Dragoș despre ce se întâmplă în online, despre cum ar trebui să fie, despre site-uri de clickbait, despre cum se direcționează publicitatea către anumite site-uri, dar acum Dragoș Stanca își propune în acest mandat la conducerea Biroului Român de Audit Transmedia să vină cu un proiect. L-a și propus de altfel organizației, din câte am înțeles n-a fost nimeni împotrivă, au fost niște abțineri, dar n-a fost nimeni împotrivă. Nu este proiectul lui Dragoș Stanca, este proiectul Biroului Român de Audit Transmedia. De fapt, până acum cel puțin, munca a fost făcută de Arina Ureche și de colegii de acolo pentru fazele preliminare ale acestui setup. Propunerea mi-a aparține și a fost adoptată de colegii din Consiliul Director, deci nu aș vrea să-mi arog merite altele decât faptul că am făcut propunerea. Meritul este al Consiliului Director că a aprobat-o și a întregii organizații pentru că a validat această propunere în cadrul adunării generale a acționarilor de săptămâna trecută. Întrebarea pe care și-o pune lumea acum și ți-o pun și eu ție este: ce-i veni Bratului să facă un astfel de proiect? Bratul e o organizație a cifrelor, nu? La urmă, este o organizație a oamenilor din industrie, actorilor din industrie, dar care ce face? Furnizează cifre utile acestei piețe. Ce-i veni Bratului și ce-ți veni ție? Ce-mi veni mie e destul de simplu de dedus, având în vedere că e o temă care mă preocupă de mai mult de 5-6 ani, de când vorbesc public despre ea, pentru că m-a preocupat și înainte, dar n-am prea vorbit public. Pe defunctul meu blog, omorât de algoritmii Facebook, puteți găsi o analiză amplă pe care am făcut-o acum 5-6 ani despre fake news și de ce avem fake news și clickbait. 90-80% din problemele semnalate acolo sunt încă valabile și chiar e interesant de revizitat, pentru că ne dăm seama că nu am prea făcut progres între timp. De ce Brat? Pentru că este cea mai veche și respectată și neafectată de niciun fel de dispute sau controverse organizație media pe care o are încă industria noastră. Brat pentru că Brat se ocupă de audit și de transparentizarea cifrelor și datelor de 20 și de ani. Brat pentru că în Brat există membrii din toate segmentele pieței. Există reprezentanții marilor televiziuni prin site-urile pe care le dețin. Există cei care au mai rămas din industria print. Există mai nou colegii din outdoor pe care, să nu uităm, am ajutat și această piață prin organizație și am zero merit aici. Este exclusiv meritul colegilor din OOH, Elvira Munteanu, vicepreședintele departamentului, toți colegii ei, colegii din Consiliul Director și mai ales Arina Ureche și colegii din Brat, care au tras să lanseze primul studiu de audiență pentru outdoor, care este o știre foarte importantă pentru noi. Va urma în săptămânile următoare, din câte am înțeles. De ce Brat? Brat pentru că am încercat tot timpul să intervenim în momentele cheie, când piața a luat-o în direcții mai puțin în regulă. Să nu uităm
în ceea ce privește digitalul, că începuturile SATI, care acum este un standard, au fost în momentul în care aveam un jucător care era și arbitru și jucător care decidea rankingul website-urilor, vorbim de traffic.ro și de NetBridge, care e în continuare un player în piață și așa mai departe. BRAT este probabil cea mai potrivită organizație care poate să vină cu astfel de inițiativă. De ce? Pentru că, din păcate, colegii din industria audiovizuală au și alte rigori. Există o lege audiovizuală, există alte limitări. Prin urmare, BRAT este un loc în care sunt membri din toată industria, clienți, agenții de media, terți interesați, agenții de tehnologie și avem deja membri care au opinii evident diferite, viziuni diferite și la urmă urmă este o organizație care trebuie să atingă cel mai mic compromis acceptabil pentru ca industria să funcționeze în continuare în parametrii optimi și etici. Și mai vreau să fac o precizare. E adevărat că am avut, evident, multe discuții și în interiorul BRAT înainte să treacă acest proiect. În mod evident, vorbim și de un alt aspect. Chiar dacă BRAT a fost și este în continuare un garant al transparentizării și un soi de garant al încrederii, dacă vreți. Practic, pe românește, ne uităm unii la alții ca niciunul să nu fie mai băiat deștept decât celălalt. Până acum era și de pe cifre. Până acum era. Nu, vreau să spun doar un lucru care e foarte important în context. Un lucru pe care cei mai tineri l-au uitat sau... BRAT a acționat întotdeauna nu doar ca măsurător și atât, constatând și atât, are și a avut tot timpul și acțiuni inclusiv în teren. Să nu uităm că în momentul în care printul era o industrie foarte, foarte profitabilă și semnificativă, aveam echipe care mergeau în teren și verificau, de exemplu, în tipografii dacă numărul de exemplare declarate este egal cu cel, deci practic un soi de control. Da, acolo era tot pe cifre. Tot pe cifre era. Acum va fi tot pe cifre. O dată de etică la BRAT. Adică păi da, dar atenție, cifrele pot fi trucate. Cifrele pot fi influențate de factori negativi. Exact la fel cum pe vremuri aveam aceste controle în tipografii și constatam că erau actori în piață care credeau că sunt mai deștepți decât ceilalți. La fel, dacă vreți, ducem în digital un concept sănătos din offline și încercăm să vedem dacă într-adevăr întotdeauna vorbim de cifre obținute pe căi etice și pe căi în regulă. Despre asta e vorba. Intră puțin în detalii, te rog, adică m-ar interesa până la a discuta despre astfel de lucruri, adică cifre obținute corect, asta este o parte. Doi, ce înseamnă concret acest proiect? Adică ce ați discutat voi? Mă, e un proiect care să facă ce? Ce înseamnă concret acest proiect? O să pot să răspund și în fața ta și în fața industriei peste probabil vreun an de zile de acum încolo, pentru că nu știu ce înseamnă acest proiect. Ce știu acum este că dorim să aflăm ce poate să însemne acest proiect. Propunerea, în schimb, are în spate niște argumente pe care pot să le expun așa, din punct de vedere practic și teoretic. Și anume... 1. Este evident că există o problemă în piață și anume aceea a unor măsuri, să spunem așa, duble sau a unor criterii care sunt într-o zonă gri. De exemplu, vorbim de modul în care pot fi sau nu obținute și prin ce metode anumite cifre de trafic, de exemplu, mai ales în zona de digital. Până acum, organizația BRAT nu avea și nu are nici în prezent un instrument sau o bază statutară și procedurală să intervină dacă sunt derapaje și de altă natură decât foarte extra pur tehnice. De exemplu, că un anumit website implementează codul SATI greșit sau greșit și are cifre mai mari din această implementare greșită pe care la un moment dat o constatăm
ștergem acele date și continuăm. Însă sunt metode mult mai subtile, să spunem așa, care au apărut în ultimul timp. De exemplu, pagini de Facebook care nu aparțin unui publisher, ci aparțin unor playeri discutabili. Cross-promotion cu zone dubioase din zona de internet, inclusiv avem informații despre unii publisher care folosesc click-uri în torente sau în tot felul de site-uri dubioase și așa mai departe. Ce își propune în primul și în primul rând această inițiativă? Își propune să deschidă discuția și iată că s-a deschis în interiorul organizației, ușor, ușor ieșim și în afară. Care este discuția de fapt? Discuția este că în acest nou context în care ne aflăm, în care media digitală este din ce în ce mai prezentă în viața noastră, are în acest moment o provocare și anume, dacă în media tradițională exista o sănătoasă împărțire a zonei editoriale de zona comercială și treaba zonei comerciale și de marketing era să atragă cât mai multe audiențe prin metode de marketing, prin metode de advertising către zona editorială, iar unii să-și facă treaba într-o parte așa cum știu ei să-și facă treaba, alții să-și facă partea în cealaltă așa cum trebuie. Și singurul punct în care cele două se întâlneau era CEO-ul sau general managerul companiei. Da? În momentul ăsta, această responsabilitate, pentru că s-a democratizat total tranzacția de publicitate și avem aceste platforme globale care încurajează tranzacționarea direct între deținătorul audienței și client, avem un melanj total în care responsabilitatea s-a dus în jos. Avem inclusiv redacții care au target de trafic pentru anumiți redactori. Avem redacții unde vedem că se amestecă cele două și se încearcă, mă rog, responsabilitatea ambelor părți. În fine, sunt probleme ceva mai complicate. Noi ce venim și spunem, așa cum mi se cade, cred eu, unui organism care vrea să rămână reprezentativ, nu doar să reflecte suma intereselor pur comerciale ale tuturor membrilor săi, care vrea să și contribuie la un mediu mai curat, mai sănătos și pe termen ceva mai lung, venim și spunem, haideți să vorbim despre asta într-un mediu instituțional, să punem la masă toți actorii, agenții de publicitate, clienți de publicitate, jucători din tehnologie, publisher, să mapăm problemele și discuțiile sau lucrurile mai mult sau mai puțin controversate care apar în această poveste și să vedem dacă, repet, reușim să elaborăm un cod de conduită și niște reguli la care cine dorește poate să acheseze, cine nu, nu. Ce vreau să fie foarte clar. Unu, nu este un proiect obligatoriu pentru membrii BRAT. Este un proiect pe bază de voluntariat. Cine din membrii BRAT vor dori să se alăture acestui proiect și aceste inițiative vor fi liberi să o facă, cine nu, nu. E ca vaccinare. Da, și atunci, de exemplu, tu, stai, scuze-mă, dacă e voluntar, eu n-am fost de acord, eu nu mă bag. Și atunci ce le faci? Da. Nu le facem absolut nimic. Dacă nu ai, bine, asta e opinia mea ca și individ și ca om care poate să ridice o mână acolo. Repet, e foarte important, mai ales pentru români, să înțeleagă un lucru. Șeful unei organizații nu este cel care ia deciziile. Șeful unei organizații este cel care creează cadrul ca la finalul unui proces să rezulte cea mai bună posibilă decizie. Nu înseamnă că decizia respectivă este cea mai bună și nu înseamnă nici că este decizia șefului. Pentru că o organizație matură nu funcționează așa. O organizație matură pune toți actorii la masă și încearcă să obțină cel mai bun numitor comun între interesele tuturor membrilor acelei asociații. Asta e cazul nostru. Noi vom face acest grup de lucru în care este liber să intre orice membru BRAT cu cotizația plătită la zi sau întârziată decent, să vină cu idei, să vină cu propuneri, să mapăm care sunt problemele din toate unghiurile, pentru că nouă ni se pare tot timpul că noi avem cea mai mare dreptate. Nu? Noi, ca și publisher mici, nișați și lăsați în afara pieței, credem că dacă țipăm mai tare și avem cuvânt, așa suntem cei mai îndreptățiți. Alții care sunt la polul opus și care au ajuns să facă clickbait, da, ca model de business, cred că adevărul lor este cel... Nu e nici unul, nici celălalt.
Oamenii care fac clickbait, nu cred că face nimeni clickbait din plăcere, pasiune sau entuziasm, ci pentru că așa i-a dictat o piață care, atenție, s-a aliniat la acest standard. Dar momentul în care noi blamăm, și facem asta des, blamăm publisherul X, Y sau Z că face clickbait, că face cross-promotion abuziv sau misleading și așa mai departe, uităm să ne uităm puțin, să facem un pas așa puțin. Așa cum țipăm la cei care ies în stradă că sunt analfabeti și nu avem neapărat, să ne uităm așa în dreapta asta, ne gândim, bă, noi am făcut tot ce ține de noi cu oamenii să nu fie analfabeti. La fel se întâmplă și la scară mult mai mică în România, în cazul oricărei reorganizații. Bun. Și în cadrul acestui microecosistem media, noi venim și spunem, bun, publisherul X este de rahat, publisherul Y este de rahat. Ok, de acord. Dar de ce este el de rahat? Nu cumva din cauza faptului că tot ecosistemul cere asta? Nu de aia face, X sau Y clickbait pentru că agențiile de publicitate cer cel mai mic preț posibil pe afișare și compară în mod aberant, în opinia mea, exact. Nu abrat, prețul per afișare în pagina de media, ca să-ți dau ce te doare pe tine, versus YouTube. Nu problema este de fapt acolo, nu problema este și acolo. Nu, păi problema vine, nu problema vine în cascadă către clientul de publicitate care cere acest benchmark imposibil de atins de o agenție care trimite responsabilitatea mai departe către publisher. Și mai departe publisherul pune presiune pe redacție și mai departe publisherul merge în piață cu asta. Nu cumva e și responsabilitatea noastră a indivizilor din industrie care nu facem nimic concret ca să corectăm chestia asta? Nu cumva e și responsabilitatea publicului care dă click pe toate titlurile aberante, deși știe deja din start că nu e chiar așa, doar să ne râdem puțin, să vedem ce a mai inventat X sau Y în materie de clickbait? Eu vin și spun așa, e vina tuturor. Nu e vina publisherilor, nu e doar vina agențiilor, nu e doar vina clienților, nu e doar vina, e o vină, dacă vorbim de o vină. Mă rog, e o problemă generată colectiv de toți playerii din industrie. Hai să ne uităm în oglindă și să acceptăm acest lucru. Suntem cu toții parte a acestei probleme, haideți să devenim parte a unei posibile soluții. Da, ideea este, se vrea această soluție, pentru că acum site-urile care fac clickbait, având în vedere că acest proiect a fost aprobat de toată lumea din brad cu doar câteva abțineri, da? Nimeni n-a votat împotrivă, iată că se vrea, da? Și iluzia noastră că, nu, repet, oamenii nu fac asta de plăcere, oamenii fac asta pentru că industria le dictează, le dă acest etalon pur cantitativ, pur bazat pe acest metric. Prețul cel mai mic, comisionul cât mai mare, performanță cât mai bună, conversii cât mai multe, click-uri cât mai multe. Da, am avut un proiect de branding pe un site super quality, dar nu au venit click-uri. Ei, ce să vezi, nu o să vină click-uri și nu vin click-uri nici din panotajul outdoor, dar s-ar putea ca omul ăla care vede un panotaj outdoor și dă căutare pe Google, să-ți cumpere produsul și după aceea tu să spui, aoleu, să băgăm mai mulți bani în Google, că ne-a mai venit o conversie, când de fapt conversia nu este din Google, conversia e din un spot TV, din un spot radio, dintr-un panotaj outdoor sau dintr-un branding pe care îl vezi pe un site de conținut. Deci ce vin eu și spun, slavă Domnului, am toată perspectiva. Am fost și jurnalist, am fost și om de radio, am fost și om de TV, am fost și om de print, am fost și sunt în continuare jucător în industria tech. Înțeleg tot ecosistemul și știu și identific foarte ușor unde este ipocrizia și bullshit-ul din toată treaba asta. Deci, unu, suntem toți partea problemei și putem fi toți partea soluției. Brad vine și spune, haideți să vedem, putem să găsim o soluție sau nu. Hai să facem un cod de conduită. Sau să nu facem nimic. S-ar putea, repet, foarte important de înțeles, s-ar putea ca finalul acestui proces să ducă la concluzia că nu mai facem nimic, da? Că nu există o posibilitate dusă dincolo de orice discuție de a rezolva într-un fel sau altul problema. Dacă ajungem la această concluzie, măcar știm că am încercat și am pierdut acest război sau această, mă rog, dezbatere. Dacă nu, s-ar putea să iasă ceva bun. Vom vedea, repet, nu e o chestie care se schimbă peste noapte. Nu de luni vom vedea efecte. Va dura probabil cel puțin un an.
îți dau un exemplu apropo de codurile de bune practici. Există un cod de bune practici pentru influencer, de exemplu. Da? E un cod, dacă te uiți pe el, foarte bine făcut, foarte de bun simț, exact cum trebuie, de la cap la coadă. Uite, exact. Nu l-aplică. Exact asta vin și spun. S-ar putea ca acel cod de bune practici să nu fie neapărat dus până la capăt. Din păcate există această problemă. Există această problemă. Uneori, din cauza slăbirii mediului local, să nu uităm că publicitatea în general în România este foarte, foarte jos. Vorbim de 25 de euro, 26 de euro pe an. Dacă ne comparăm cu Cehia, ne ascundem, da? Care sunt de 10 ori mai sus sau cu alții. Deci organizațiile noastre, publisherii noștri, agențiile noastre sunt mult mai slabe din punct de vedere al puterii financiare pentru a se preocupa mai mult de etică versus alți colegi. Noi avem, de exemplu, un birou și în Grecia. Cu aceiași oameni, aceleași instrumente, aceleași lucruri pe care le facem, profitabilitatea acolo e de vreo 10 ori mai mare decât în România. Prin urmare, bani se investește în research și development, bani se investește în a te mai preocupa și de lucruri etice, nu doar de lucruri comerciale, nu prea sunt în piață. Bun, avem un cod foarte bine, dacă e bine scris și știu proiectul pentru că suntem implicați și în IAB, s-ar putea ca acel cod de bune practici, care și IAB l-a adaptat după codul de bune practici făcut de alte IAB-uri din alte piețe, mai bogate și mai putem, s-ar putea ca brat alături de IAB să semneze un, știu eu, protocol și acea parte de, din zona de influential marketing să devină parte, de ce nu, a unui viitor cod etic pe care și brat îl va elabora, sau cod de bune practici, sau cum vreți. Până la urmă e vorba de a asigura un mediu mai sănătos și de a ne diferenția. E un lucru foarte important. În Australia, acolo unde a început mai structurat și mai concret și cu bani, pentru că Rupert Murdoch a făcut asta, n-a făcut-o așa, vedem că s-a făcut deja o linie, s-a trasat o linie, un lucru despre care în România nu se vorbește. Acolo, cei care pot trata cu Google și Facebook nu sunt orice player, nu, sunt playerii care fac news core content, da? Adică conținut care are impact social, conținut care nu e neapărat popular, ci adresează niște probleme importante pentru democrație, conținut care este important pentru decizia de vot, conținut care este important pentru o decizie informată de achiziție, de educație și așa mai departe. Adevărul e plictisitor de multe ori. Lucrurile astea ne îndepărtează des. Dar exact așa trebuie să funcționeze în industrie media sănătoasă. Conținutul e conținut, publicitatea e publicitate, iar astea două e bine să se amestece cât mai puțin posibil. Bun, acum, ca să discutăm pe concret, pe fapte. Perfect. Voi aveți un set de reguli. Uite, vorbeai mai devreme. Nu avem nimic deocamdată, Petrișor. Avem o decizie. Avem o decizie care ne lasă oportunitatea să începem să discutăm despre aceste reguli. Perfect. Bun. Da, ai spus și tu de niște lucruri interesante apropo de conturi de Facebook folosite pentru, de exemplu, prinzi un publisher, da? Și cu un cont din acesta foarte dubios sau al unor persoane foarte dubioase. Ce poți face tu ca parte a acestui proiect? Asta ar fi prima întrebare. Da. Aș vrea să rog colegii din regie să schimbe proiectul Brat pentru un online mai curat, nu proiectul lui, da. Dacă se poate. Ca să-ți răspund concret la întrebare, există unul dintre avantajele faptului că sunt foarte împrăștiat și am o dizabilitate de focus, nu prea, și asta o să mă coste probabil pe termen lung. Îmi place sau sunt preocupat de multe domenii, de aia și avem vreo 12 streamuri de conținut la festivalul de digital fost, mă rog, nu știu dacă să mai fim și în viitor, pentru că sunt preocupat de multe lucruri. Unul dintre lucruri care mă preocupă, pentru că avem și o companie acum goală aici, cu doar 2-3 colegi vaccinați și testați în spate, este că vedem și ce se întâmplă în zona de e-commerce, vedem și ce se întâmplă în mai multe zone. Ei bine, un proiect foarte interesant din zona de e-commerce, și felicit pe colegii care l-au făcut, se numește Trusted. Este un proiect care practic certifică faptul că anumite magazine online îndeplinesc anumite condiții etice. Da? O să spuneți, păi cum adică, în online condiții etice, asta e o chestie jurnalistică? Nu. Iată, se poate pe criterii pur
pur măsurabile, da? Să stabilești un cod sau niște reguli care să fie, să aibă o componentă etică. Și asta se întâmplă deja și în corporații destul de mult. Și o să vă dau câteva exemple. Da? Deci, un site care are acea ștampilă, Trusted se numește inițiativa, sunt și altă, da? Certifică faptul că este în legătură cu Autoritatea pentru Protecția Consumatorilor, că acceptă plăți cu cardul, că respectă legea privind returnarea produselor la 30 de zile, că are un administrator identificabil și că e cu, nu e evazionist fiscal sau prin Panama. Etică, nu știu exact care sunt regulile lor, că nu e treaba mea asta, dar știu care sunt principiile. Ei bine, ca să am dat doar un exemplu local. Însă există și pe plan global. În momentul în care vii și pui un set, eu spun, repet, părerea mea care urmează să fie sau nu validată de organizație și de grupul de lucru, vine și spune așa: bun, dacă avem un site care acceptă publicitate falsă la produse medicale, este acel site mai etic decât alt site care nu are acel widget de publicitate falsă la produse medicale? Da. Ok. Plus 1. Un site care are un domeniu web înregistrat în România pe o companie care și editează acel website și care are administrator cunoscut și care îl putem verifica pe Confida sau pe termene.ro, că este un jucător etic din punct de vedere fiscal, că își plătește oamenii corespunzător, că respectă regulile de minime de condiții de muncă și așa mai departe, este mai bun decât site-ul blablabla.xyz breaking news din România? Da. Are un sediu fizic identificabil, putem să mergem acolo să facem: hei, colegul, ați scris acolo că Raed Arafat a făcut nu știu ce, ați scris acolo că Dan Barna a făcut nu știu ce, ați scris acolo că Ciolacu a făcut nu știu ce, am uitat vreun partid? Nu știu, sunt la UDMR. Să zicem mai să... Domnul Simion a făcut nu știu ce. Putem să mergem să batem la ușă și să spunem asta? Da sau nu? Nu. Acel site care e liber să existe, nu spune nimeni să nu existe, treaba lor, până nu fac lucruri legale și nu există și legi care să-i pedepsească, să fie sănătoși. Dar merită site-ul A mai mulți bani decât site-ul B? În opinia mea, da. Da, aici e clar, dar în cazul în care vorbim de sunt, sunt criterii foarte obiective și foarte indiscutabile pe care le putem pune acolo, da? De clickbait, da? Clickbait, cum îl incluzi în această zonă? Proiectul la limită acolo. Da, proiectul prevede inclusiv constituirea unui board consultativ de experți, în care putem, și eu sper, mă rog, opinia mea, repet, care urmează să fie validată sau nu de către Consiliul Director și de către membrii BRAT, este că în acel Consiliu Consultativ ar trebui să invităm suficient de mulți experți independenți care să poată eventual lua o decizie în cazul în care se va întâmpla o dispută de acest tip. Eu personal nu cred că o să mergem neapărat atât de vreme, inclusiv în acest teritoriu. Mi-ar plăcea personal, dar nu cred realist. Însă dacă vor apărea, de exemplu, discuții care vor putea să aibă în spate niște metode cât mai puțin indiscutabile, atunci vom putea să le și implementăm. Dacă nu, nu. Așa cum îți spuneam și înainte să intrăm live, rolul unei organizații de tip BRAT nu este să mulțumească pe toată lumea. Rolul unei organizații de tip BRAT este să ne mulțumească cât mai puțin pe cât mai mulți dintre membri. Soluția perfectă pentru toată lumea nu există și nu va exista, dar o soluție mai bună decât nicio soluție este o soluție. După mine. Sau alt exemplu, apropo de ce spuneam mai devreme, care este un lucru foarte interesant, respectiv legătura unor publisher cu niște conturi de Facebook cel puțin, cel puțin discutabile, ca să spunem așa. Cum vei putea găsi aceste legături? Dar poate să spunem, dar nu am nicio legătură, ei mă promovează pur și simplu. Sau cum vei putea face, e un fel de, între ghilimele, poliție, dacă vrei. Cum vei putea face asta? Pentru că cei care caută soluții de a o lua pe, de a ocoli reguli, vor găsi întotdeauna, știi bine. Că răspunsul vechi. Științific și documentat este habar n-am, nu știu,
Vom afla împreună sau nu. Eu, dacă mă întreb personal, am niște idei cum am putea să-i găsim, doar că, mă rog, printre multele lucruri și împrăștierile mele stau și niște ani de jurnalist de investigații. Dar, din punctul ăsta de vedere, ce pot să-ți spun este că nu e neapărat obiectivul principal acesta. Obiectivul principal ar fi să încurajăm membrii bracii, industria în general, să facă două lucruri. Unu, să recurgă la astfel de metode din ce în ce mai puțin spre deloc și doi, să deschidem subiectul și să începem să conștientizăm că este o problemă sistemică, nu este o problemă punctuală. Există deja o nouă industrie care se ocupă exclusiv de această slăbiciune lăsată de Big Tech în ecosistem, și anume producerea de afișări și click-uri la kilogram pentru a încasa banii din publicitate, din Instant Articles, din Google Display Network, din NJID și așa mai departe. Corect. Având în vedere că deja există o industrie care nu are nicio legătură cu jurnalismul, are o legătură directă cu business-ul și atât, de anume de a fabrica trafic, da? Sunt fabrici de trafic, nu e jurnalism, da? Sunt fabrici de trafic. Atât timp cât există această industrie, este rolul nostru, ca oameni responsabili, cu creierii la ei și cu un IQ din 3 cifre, să venim și să spunem, ok, hai să separăm puțin apele și să vedem ce înseamnă de fapt news media content, core news media, și ce înseamnă audiență și atât. Hai să separăm dansurile de pe TikTok de investigațiile de pe Recorder. Asta trebuie să facem, da? Haide să separăm jurnalismul pe care îl face Libertatea cu Cătălin Tolontan acolo de scălambăirile de pe YouTube. Hai să venim cu niște instrumente, cu niște reguli, cu un cod de bune practici care să ne ajute pe noi ca industrie, agenții, clienți și publisher la rând. 1. Să continuăm să existăm în acest ecosistem. 2. Să nu ne fie jenă cu ce facem la urmă urmei în viață, că dacă te duci acasă și ești foarte fericit pentru tine că ai venit cu un titlu clickbait care a făcut 1 milion de afișări în ziua aia și eventual mai ești și recompensat și plătit pentru asta și tu crezi că ești jurnalist, există o problemă. Există o problemă și cumva cineva din când în când trebuie să vină să spună: hei, alo, e o problemă. Hai să ne oprim puțin, să tragem aer în piept, să ne punem la masă și să vedem ce. Întotdeauna o să existe și filantropi și excroci. Acum nu putem noi să dezinfectăm sau nu știu cum să spun toată. Noi putem să venim să spunem: băi, așa ar fi ok. Așa ar fi ok. Noi, ca și organizația industriei, așa ar fi ok. Sunteți de acord că așa ar fi ok? Da, nu. Cine-i cu da rămâne acolo, cine-i cu nu pleacă. Ce venim și ce încercăm să facem este să inversăm puțin. Dacă nu facem nimic, ce se întâmplă? Dacă nimeni nu vine și spune: bă, ar fi totuși ok așa, se va întâmpla următorul lucru. Banul întotdeauna dictează. În curând, toată lumea se va duce și se va alinia acestui dicton aberant: tot ce contează este audiența. Asta vrea publicul. Da? Dacă toată lumea se va duce acolo, atunci vom ajunge în situația în care va deveni un lux cumva exclusivist al elitelor de a avea acces la informație de calitate și scrisă ca lumea, pentru că din ce în ce mai mulți oameni se duc în PR, din ce în ce mai mulți jurnaliști pleacă în privat, din ce în ce mai mulți jurnaliști aleg alte căi, da? Putem să ne uităm, să zicem: bă, asta e piață liberă, așa s-a decis, la revedere, hai că facem noi 2, 3, 5, 10 site-uri care sunt pe bază de abonament, eu o să scriu pentru cei 100 de prieteni care o să plătească câte 50 de euro pe lună să afle niște lucruri, și în rest ce o să facem? O să ne uităm pe Facebook, pe YouTube și pe TikTok și o să vedem cum manifestanții strigă în fața spitalelor moarte medicilor, da? Și o să zicem: e, asta e. Și noi, în cercul nostru exclusivist și elitist, o să știm de ce se întâmplă lucrurile astea. Dar s-ar putea ca într-o zi oamenii aia dezinformați, manipulați și needucați să vină peste noi și să taie și accesul la internet și toate astea. Mai te tu, mă, cu elitele tale și cu... Bine că știi tu. Bine, atunci știi cum e. Nu putem să asistăm la cum se duce treaba în direcția aia și să zicem: bă, asta e, na, nu, lumea vede pe mâine. Hai să vorbim despre asta, să vedem dacă putem face câte ceva
să reglăm lucrurile, dacă nu, măcar să știm, ne alegem fiecare. Finlanda, Statele Unite, Japonia, la țară, în Grecia și ne vedem de viață. Că tu suntem datori să încercăm să facem ceva. Vorbim de sistem, da? Publisherii spun, băi, trebuie să trăim, n-avem cum, așa că ne descurcăm și noi cum putem. Agențiile spun, păi, trebuie să dăm și noi, trebuie să raportăm și noi mai sus, n-avem ce face, avem business. Clientul spune, eu trebuie să am o promovare la un preț cât mai mic. E, astea spune lumea acum. Cum îi faci să spună, bă, dar stai că parcă e mai bine cum spuneți voi, parcă e mai bine așa mai curat. Adică cum ajungi ca argumentele pe care tu le-ai prezentat foarte bine mai devreme să ajungă să percuteze acolo în mintea lor și să declanșeze acel ceva care să spună, da mă, să știți că într-adevăr nu numai că aveți dreptate, dar chiar o să și fac ceva. Că ăsta este, știi bine, aici este de fapt punctul cel mai important. În opinia mea, acest lucru se întâmplă acum. Problema este că noi așteptăm și de la guverne, și de la noi înșine, și de la orice proiect care necesită timp, minuni peste noapte. Nu se poate, din păcate, să se întâmple nimic peste noapte, însă se poate să declanșezi un proces care să ducă la un output pozitiv în timp. În opinia mea, deschiderea discuției despre această problemă și această disfuncționalitate masivă a sistemului a fost deja începută. Găsiți pe YouTube discuție similară din 2018 făcută tot la Brat, la Teatrul Apollo. Există acolo prezentare. De media cu 2 ani un interviu. Exact. Tot cu tine. Așa, am discutat inclusiv cu tine, Petrișor, în 2016 sau 2017 la un eveniment al lui Manafu. Cred că atunci a fost prima dată când am vorbit public despre povestea asta cu fake advertising și așa mai departe și am expus problema ceva mai structurat. Deci discuția nu e nouă. Discuția așa în cercurile inițiate, cum se cheamă? Cum se zice? Cercurile restrânse, mă rog. Este așa mai. Așa. În masoneria între ghilimele industriei media există de mult. Problema e că nu s-a prea întâmplat nimic decât în același sens în anii ăștia. Adică Google a avut un an record anul trecut, exact, și de publicitate, Facebook la fel. Deci nu e doar o problemă a României, e o problemă globală și în fiecare țară încercăm să găsim cumva soluții. După cum pandemia a dovedit, planeta încă e foarte departe de momentul în care se acționeze unitar în vreun fel. Asta cu problema noastră cu clickbait-ul și fake news-ul chiar, mă rog, la coada listei, din păcate. Bun, revenind, noi venim acum și spunem, bun, hai să discutăm, hai să vedem cum putem să facem lucrul ăsta, dacă putem să-l facem. Și una dintre soluții, apropo de să nu mai zicem una în conferințe, să ne întoarcem la agenție sau... Exact. Sau la birou să facem toate lucrurile pe care le făceam și înainte, este să informăm și aliniem toți actorii din ecosistem care doar împreună și coordonat pot să genereze o schimbare reală. Unul dintre lucrurile pe care eu le cred foarte tare este că cantitatea de bună intenție existentă în ecosistem este mult mai mare decât ni se pare nouă a fi, pentru că suntem cumva biased de experiențe neplăcute din trecut. Atâta timp cât expui problema corect, cât pui argumentele corect și cât, atenție, dai o perspectivă reală de a avea un revenue îmbunătățit, un venit mai mare în timp, chiar dacă pe termen scurt s-ar putea să faci un pas înapoi, ajută la însănătoșirea industriei, sau așa sper eu. În toate discuțiile pe care le-am avut, înainte să începem o abordare și ceva mai publică, în toate discuțiile care le-am avut la high level, da, marketing directors de mari companii, CEO de mari companii și așa mai departe, secretul este, sau informația interesantă chiar și pentru mine, este că foarte mult dintre ei luați cu treaba de zi cu zi, cu presiunea muncii, cu mai nou problemele pandemiei și așa mai departe, pur și simplu nu conștientizau tot ecosistemul, tot mecanismul. Nu conștientizau că și ei, sunt parte din problemă. Și vor să facă lucruri, doar că nu au instrumentele. Nu au instrumentele și nu au tool-urile pe care poate să le folosească pentru a veni cu niște propuneri constructive. Noi asta încercăm să vedem. Putem să creăm aceste instrumente, putem să începem cu un cod de bune practici și apoi să îi ținem sau nu.
rămâne de văzut. Poate că vom reuși, poate că nu vom reuși, dar ce e sigur este că nu e normal să vedem acum branduri respectabile care habar n-au că prin inacțiunea lor sponsorizează de facto clickbait-ul, fake news-ul și teoriile conspirației. Ajunge să intrați pe orice articol controversat dintr-unul dintre site-urile astea total neauditate de nimeni, să dați refresh, da? Faceți acest exercițiu, intrați pe orice link cu orgiile oamenilor bogați care mănâncă copii după, cu vaccinul care ne omoare, cu ce vreți voi, dați un căutare. După care intrați pe acel link și începeți să dați refresh. Și o să fiți surprinși, dragi colegi, câte branduri respectabile sunt acolo. Poate chiar și brandul de care vă ocupați voi în acest moment este acolo. Indirect, prin inacțiune sau prin neînțelegerea acestei probleme, sponsorizați treaba asta. Și după aia mergeți acasă și gândiți-vă dacă faceți un lucru bun sau nu. Eu cred că nu. Și cred că trebuie să facem ceva sau să încercăm să facem ceva, să îndreptăm lucrurile. Da, ei zic că fac business pentru că, uite, îți mai dau un exemplu. De anul trecut, ai fost și tu implicat în ce s-a întâmplat, respectiv în campania pe care Guvernul României, campania de informare a Guvernului României, da, acea celebră ordonanță bani pentru presă, unde ce am văzut, că am scris și noi pe pagina de media, am văzut de multe ori publisheri care s-au avântat, s-au aruncat pe acei bani, făcând lucruri de care tu vorbești aici. Am dat și eu exemplu pe pagina de media de clickbait-uri de la site. Categoric. Foarte, foarte condamnabil și am avut inclusiv discuții personale destul de acide cu foarte mulți care au alunecat în direcția asta. Repet, nu de plăcere. Au alunecat pentru că au targeturi de trafic, au targeturi și așa mai departe. N-au alunecat. Un exemplu foarte bun și îți mulțumesc pentru mingea ridicată la fileu. Pentru că dacă acest cod etic ar fi existat și era deja un standard în piață și acceptat de toți playerii și așa mai departe, în ordonanța celebră de urgență sunt absolut convins că ar fi existat un articol care ar fi precizat faptul că nu pot să se califice la campania guvernamentală decât site-uri care respectă acel cod, pentru că o organizație semnificativă și importantă a industriei a stabilit deja un standard care este autoreglementat între ei și deci poate fi expus apoi în legislație. Prin urmare, eu sunt foarte optimist că dacă rezultatul final va fi unul constructiv pentru elaborarea acestui cod etic al industriei pe acest subiect, în timp acel cod etic va deveni poate și parte din anumite normative legale. De ce nu? O instituție publică, de exemplu, să nu mai poată achiziționa publicitate pe prietenie cui a zis partidul să aloce bugetul, ci va trebui să țină cont de niște criterii care vor avea în spate undeva și niște lucruri. Sigur, acum ce spun eu este probabil 2 ani, 3 ani de acum încolo, dar din păcate viața m-a învățat că minunile nu se întâmplă peste noapte și că lucrurile bune necesită timp, răbdare, uneori mici compromisuri, așteptare și găsirea împreună a numitorului cel mai potrivit pentru ca lumea să funcționeze optim în continuare. Da, să sperăm că rezistă și până atunci site-urile care aleg să respecte anumite reguli, chiar dacă ele nu sunt incluse în niciun cod scris sau. Evident, aici este și decizia brand managerilor, decizia marilor organizații, decizia fiecarei agenții de media care poate să recomande lucrul ăsta sau nu. Eu sper că da. Și ce mai vreau să repet a mia oară este că sigur nu se rezolvă nimic dacă nu vorbim deschis despre problemele pe care le avem, dacă nu încercăm să găsim soluții și dacă nu abordăm constructiv această poveste. Faptul că, dacă îmi permiți un zoom out, da? Noi avem o problemă generală cu asta. Nu avem răbdarea de a asculta argumentele tuturor și încercarea de a găsi o soluție comună. Da? Țipăm la oamenii care ies în stradă că sunt proști și needucați și că ar trebui să-și vadă de viață, că nu știu ce. Țipăm la publisher că fac clickbait.
țipând și condamnând pe cineva non-stop, nu-l vei ajuta să evolueze, nu-l vei ajuta să se corecteze, îl vei înrăi, îl vei izola, îl vei face în continuare să creadă că ce face el e mai bine și ce faci tu e mai prost sau că ai în spate alte interese sau așa mai departe. Eu cred încă în puterea dialogului, în puterea compromisului acceptabil, în puterea discuțiilor constructive, în puterea informării, dacă vreți, jurnalistice corecte a tuturor și în găsirea unor soluții care să ne ajută să facem în continuare o treabă cât mai bună. Eu cred, și poate asta o să surprindă niște colegi din Google și Facebook care au impresia că am ceva cu ei, eu cred că și foarte mulți din oameni care lucrează la marile companii tech ar vrea să fie parte din soluție, nu parte din problemă. Sunt oameni de bun simț, sunt oameni, din nou, care sunt presați de anumite targeturi, de anumite livrabile și așa mai departe. Eu cred că, de fapt, cam toată lumea, cu o foarte mică excepție sau foarte, foarte mic procent, și-ar dori să îndrepte lucrurile. Aceste platforme fac niște lucruri senzaționale pentru ce înseamnă conectivitatea între oameni și așa mai departe. Doar că fac și niște lucruri rele, ca o consecință a unor decizii pe care probabil nu le-au măsurat neapărat corect și pe care eu sper că le pot îndrepta. Și așa, puțin idealistic, dacă vrei, eu am încredere că putem chiar să venim cu niște soluții sau cu niște idei care pot ajuta inclusiv sau la care pot inclusiv marile companii din tech să vină și să participe cu soluții și așa mai departe. Și de ce să fim complexați tot timpul că noi suntem mici și amărâți? Nu, poate vom găsi în România o soluție pe care apoi companiile big tech o vor aplica pe plan global și vom contribui la rezolvarea problemei globale. Avem în România un UiPath, avem în România un Elrond, avem în România deja companii care joacă un rol global semnificativ. De ce să nu avem și o organizație care să facă asta? Mai ales că deja, uite, o informație interesantă. Să știi că noi suntem singurul loc din lume în care industria a reușit să se pună la masă și să lanseze un data management platform comun la nivelul unei organizații profesionale și nu la nivelul unor companii sau alianțe de publisheri independenți. Sărăcia, faptul că avem 24 de euro, 25 de euro pe cap de locuitor advertising versus 10, 20, 30 de ori mai mult în alte piețe, uneori te forțează să fii mai creativ, să fii mai inventiv și să vii, iată, chiar și cu soluții out of the box. Cheia este să ne focusăm pe lucrurile care ne unesc, nu pe lucrurile care ne despart. Și să învățăm de la cei mai buni, pentru că Google și Facebook, când au o problemă, de exemplu cu reglementările din Uniunea Europeană și mai departe, se unesc, știi cum, uită de competiție și ăia chiar fac bani serioși și se unesc și fac campanii împreună și pun împreună bugete pentru lobby și așa mai departe. Hai să învățăm și noi de la cei mai buni, să fim mai uniți și mai focusați pe ce ne unește, nu pe ce ne desparte. În rest, competiția e liberă și foarte, foarte benefică. Da. Uite, pe că ne apropiem de final și îmi plac faptele și chestii, lucrurile concrete și am zis că aici tu trebuie să intri într-un col, hai să vorbim de pași. Bun, a fost primul pas, oameni buni de la brat, hai să spunem că vrem asta. Perfect. Primul pas a fost acum vreo 6-7 luni, chiar în plină pandemie și în plină discuție despre ethical staff legat de cum se atrag audiențe și se consumă afișeri. De fapt, chiar cumva de la asta a pornit discuția mai serioasă. Da? Bun, ok, hai să facem totuși ceva. Deci primul pas a fost deja făcut. A fost acum o propunere la nivelul Consiliului Director. Mai, hai să venim și cu niște soluții, nu doar pe, nu știu, impresii sau pe soluții scoase din joben sau pe lucruri de genul ăsta. Bun, a fost primul pas. Al doilea pas, da, esențial, a fost joia trecută când colegii din Brat au fost informați odată cu alegerile, au fost informați că dorim să facem asta și așa mai departe. Arina Ureche a elaborat un document foarte, foarte detaliat în care a explicat principii și așa mai departe. Li s-a solicitat oamenilor votul. Foarte mulți dintre ei, sute, au aflat prima dată de chestia asta atunci, dintr-o prezentare, pentru că așa funcționează o organizație care inevitabil are și un statut politic cumva. Bun. Spre surprinderea mea, spun sincer, nu a fost niciun vot împotrivă. Ca validare a supoziției mele că, de fapt,
nu face mai nimeni sau cred eu nimeni din Brad de plăcere asta. Da? Bun. Deci al doilea pas. Al treilea pas este ca în următoarea probabil ședință de Consiliu Director, dacă nu a doua cel târziu, să se discute pașii concreți de implementare care presupun crearea unui grup de lucru pe bază voluntară, cine dorește, cine nu dorește, și acel grup va putea apoi să-ți răspundă întrebări legate de pașii concreți, pentru că eu nu am toate răspunsurile. Adică acel grup va face acel set de reguli. Da, și timing-ul și pe parcurs, reglajele necesare, discuțiile necesare, poate se va renunța la anumite lucruri sau, din nefericire, zic, s-ar putea ca acel grup de lucru să ajungă la concluzia că acest proiect nu este fezabil și să renunțăm cu totul la el. Nu este nici primul, nici ultimul proiect. Evident că eu, ca inițiator și susținător destul de vocal, după cum cred că se poate vedea, voi spera până în ultimul moment că lucrul ăsta se va putea întâmpla. Dacă nu se va putea întâmpla, atunci voi pleca de la Brad cu conștiința împăcată că am încercat. Adică vei pleca chiar înainte de mandat dacă nu iese? Înainte de finalul mandatului. Nu m-aș avânta în această declarație, că am învățat în ultima vreme că trebuie să învăț să fiu puțin politician, dar dacă mă întreb la nivel personal, nu aș fi împăcat cu ideea că sunt ținut în vitrină ca și președintele unei organizații care consideră că nu e necesar să facem asta. Cel mai probabil m-aș îndepărta, să spun așa, sau cel puțin n-aș mai vrea să-mi asum un rol de leadership, dar nu vreau să sune, nu știu, că noi la urma urmei, adică nu vreau să sune arogant că ar fi, nu știu, o amenințare, că ori așa, ori... Nu, eu personal cred că trebuie să facem asta. Sper ca organizația să susțină povestea asta cu organizația, adică industria, și să rezulte un lucru bun. Dacă nu va ieși, mergem mai departe și binele va găsi o altă cale. Pe când, așa zici tu, că am avea o ștampilă cu, uite, site sau care respectă. Bine, dar numai site, ci agenție care respectă, ci să aibă doar site-urile. Da, exact. Din experiențele anterioare cu proiectele ample ale organizației, pentru că eu și ca antreprenor și înainte, ca intraprenor și înainte ca angajat, am fost tot timpul cumva în contact cu organizația. Estimez că, având în vedere complexitatea și numărul de discuții și lucrurile pe care trebuie să le aliniem, nu vom vedea asta în practică mai devreme de anul viitor. Dacă va fi mai devreme de ianuarie, voi fi foarte bucuros ca președinte al BRAT. Adică cumva mandatul are 2 ani. Eu sper ca la jumătatea acestui mandat să putem să ieșim cu un proiect coerent în direcția asta. Dragoș, mulțumim pentru interviu. Noi urmărim pașii, ca să zic așa, chiar să vedem când și dacă va fi acest cod, unde și pe ce anume o vei certa mai tare, pentru că sunt convins că discuții o să fie. Eu sper că dezbaterea va fi constructivă și că în final vom avea împreună un BRAT și un mediu al media mai bun și în care vom fi mândri să fim implicați. Dacă facem media doar pentru revenue, eu cred că jurnalismul și media își abandonează cumva funcția fundamentală de bază și nu trebuie să uităm asta, cred eu. Mulțumesc, Dragoș Stanca, mult succes cu proiectul. Noi îl urmărim și noi am urmărit, știi bine, de fiecare dată derapajele care apar în online. Am și scris despre ele de multe ori. Le-am semnalat. Lucruri care am văzut că multe... Și eu îți mulțumesc pentru oportunitate, pentru discuție. Le mulțumesc încă o dată membrilor BRAT care au votat să continuăm împreună. Îi mulțumesc Arinei și colegilor de acolo pentru munca extraordinară pe care o fac și sper ca în continuare BRAT să joace un rol mai degrabă
pozitiv sau cât mai pozitiv posibil în ecosistem și să nu avem motive să ne uităm în urmă cu dezamăgire. Asta sper. Perfect. Mulțumesc celor care au urmărit interviul. Dacă n-ați dat share până acum, share către prietenii voștri, pentru că e un interviu despre un online mai curat. Da, sună puțin idealist, chiar utopic pe alocuri, dar uneori e bine să nu uiți care ar fi idealul, pentru că dacă nu te raportezi la ideal, sigur nu vei ajunge nici măcar la 30% din idealul acela. Cu cât ridici stacheta și așteptarea mai sus, cu atât ai șansa să ajungi mai puțin departe de acel sus. Iar o ultimă precizare este că e o problemă cumva generală a industriei de media, nu doar a online-ului, și poate că e o idee bună să deschidem o dezbatere vis-a-vis de rolul și importanța deciziilor etice în publicitate în general, pentru că chiar dacă audiența e foarte importantă, nu e întotdeauna sau nu ar trebui să fie singura condiție pentru deciziile legate de investițiile din publicitate. Eu voi găzdui aceste dezbateri și tare sunt curios care vor fi oamenii din publicitate care acceptă să vorbească deschis despre aceste probleme. Pentru că, așa cum spune și Dragoș, este vorba de a discuta în primul rând despre probleme pentru este o situație care preocupă foarte mult și agențiile de media, și să știi că printre cei mai importanți susținători ai demersului pe care l-am inițiat sunt chiar colegii din agențiile de publicitate, care, repet, faptul că ei conștientizează la rândul lor care sunt problema, de fapt este să creăm instrumente, argumente și cadrul necesar pentru ca lucrurile să înceapă să se îndrepte. Nu vom vedea miracole, dar vom vedea, sper, încet încet pași pozitivi și constructivi pentru a adresa și eventual rezolva măcar parțial problema. Mulțumesc, Dragoș Stanca. Acesta a fost interviul nostru de astăzi. Încă o dată, cum spuneam, share către prietenii voștri. Eu sunt Petri Șorobaie și până la următoarea ediție a interviurilor Pagina de Media, nu înainte de a mulțumi sponsorului nostru Telecom. Îi mulțumesc și eu sponsorului vostru Telecom și sper să văd cât mai multe branduri importante sponsorizând și participând la susținerea mediei independente, care acum este în afara sistemului tradițional de monetizare în online și nu e normal să fie așa. Să fie pe fază și să audă. Mulțumim frumos, numai bine, la revedere! La revedere!